Iubiți frați și surori, mai întâi de toate îi mulțumesc Bunului Dumnezeu care m-a ajutat să pot fi din nou în mijlocul vostru. Amin. Amin. Pe locurile pe unde am umblat, vreo 32 de adunări, la care față i-au pus în desagă și i-au bătășit-o bine. O să nu o să duci la fraz la Lion salutările noastre de pe la Terț și m-am grăbit să vin să vi le aduc în numele Domnului cu harul, pacea și binecuvântarea Duhului Sfânt. Amin. M-am gândit la un text să-l vorbesc la această căsătorie, însă mi-e penibil să-l vorbesc, pentru că e și târziu și nu știu dacă să încape locul. Am să spun câteva cuvinte și deși nu sunt pregătit cu o poezie pentru căsătorie, voi recita-o pentru cei care nu sunt căsători, care sunt căsătoriți. Vreau să spun că căsătoria are rostul ei. Și căsătoria este un așezământ biblic. Și căsătoria o instituit-o Dumnezeu. Și căsătoria a făcut societatea. Și societatea în care trăim și ne dezvoltăm, dacă n-ar fi căsătoria, n-ar fi de valoare. Și din căsătorie și prin căsătorie s-au ridicat în lume ce vedem astăzi. Ce vedem astăzi. Din căsătorie au ieșit de bunuri, mai puțin de lucruri rele care se fac împotriva distrugerii oamenilor. Mă bucur că astăzi pot să-i spun că e ca fata noastră, pentru că am locuit împreună casă de casă și tot timpul am fost acolo împreună și ne-o pot drag să particip la căsătorie și să-i pot vedea pe amândoi pe scaunul de căsătorie. Că să știți că e cea mai frumoasă căsătorie în lume, mă dacă este în Domnul. Ele sunt multe feluri de căsătorii. Numai dacă nu sunt în Domnul, n-au nicio valoare. Căsătoria este o taină și căsătoria se zădește în dragoste. Amin. Și dacă în căsătorie nu este dragoste, ea se dezădește, se sfarmă, se strică și ajunge unde nu trebuie. Dar dacă ea se zădește în dragoste, atunci ajunge pe culmile cele mai înalte. Și Domnul să binecuvinteze pe fratele și pe sora în această zi fericiți, pentru că prea mult sau mai puțin nu prea au toate cuvintele care să vorbesc. Că așa am fost și noi, însă totuși le va rămânea câte un cuvânt de la unul și de la altul și își vor aduce aminte, așa cum fost întrebat odată un profesor universitar de către un frate, eu zis, domnul profesor, până ați ajuns dumneavoastră profesor universitar, câți profesori ați avut? Dom'le, am avut peste 100 de profesori. Și l-a întrebat el aia, ați învățat tot? Cunoașteți tot? Știți tot? A zis, nu, dom'le, de la fiecare câte puțin am luat, de la fiecare. Și atunci fratele a făcut invitația și a zis, vă rog să veniți la Iisus. Noi în Iisus avem totul de plin. Amin. El este învățătorul cel mai înalt. Are învățătura cea mai înaltă a lumii și are puterea cea mai mare care poate exista în lume. Și El va veni odată să-și răpească pe cei dragi ai Lui. Domnul să ne ajute să ne facă parte și nouă care auzim Evanghelia în această zi. Și așa mă bucur, cum o zis frață, să o vestim Evanghelia curată, nu rumtă, nu peticită, nu cu adăugături, ci așa cum este ea. Și să o trăim dacă vrem să avem parte de el. Amin. Amin. Pentru vina lui Adam și a lui Eva propriu-zisă, pentru fructul rupt din ram de la pomul interzis,
pentru acest grav accident care s-a comis în rai, în mod liber conștient, avizat de avertisment că prezintă un mare bai. Calcând totuși cu îndrăzneală legea providențială a Marelui Suveran, asta n-a fost o greșeală, o fragandă catastrofală, o erupție de vulcan, că s-a întins lava infernă pe arena mondială, cu trofii și cu fală ne-a predominat Satan. Violându-se acest cod, un dramatic episod, făcându-se constatări de suveranul Creator asupra acestor stări, s-au produs degenerări și afecțiuni de viitor care duc lumea mereu spre sinistru apogeu. Călcând cauzele stricte, s-au pierdut niște instincte. Omul este imperfect, nu mai poate merge drept. Pe deasupra tuturor, oamenii viața lor pe pământ provizor, nu mai trăiesc cât ei vor, ci se îmbolnăvesc și mor. Iar decesul este frecvente, desori prin accidente, atâtea evenimente care în majoritate n-au putut fi evitate. Fiindcă timpul e măsurat, lor atâta le-a fost dat, nu poate fi depășit. Media cu Biblia e stabilit. Medicina e avansată, ea luptă contra bolilor, să prevină, să combată, în final ce se constată, acțiuni de scurtă durată, că nu-i viața perpetuată, că și specialiștii mor. De la porunca călcată, moartea e autorizată și nu are frica lor. Nu se înspăimântă de ei, că mor doctori tinerei, când îmbracă moartea lei strai, nu te întreabă câți ani ai, nici câtă școală ai învățat, nici că ai făcut medicină sau doctorat, te lași pe toate și ai plecat. Astăzi poți să cânți ca la orgă note de radiologie, mâine îl poți găsi în morgă și fac alți autopsii și adio academii. S-au produs eforturi mari și au fost miliardari și au intervenit cu bani să o mai ducă câțiva ani. Doctorii poate le-a promis cu probabil sau precis să le acapareze suma, însă dacă le-a fost scris și mandatul a fost trimis, că s-a expirat cu huma, orice muncă și efort a mai rezultat un mort și acel om decedat, el se cere înmormântat. Să știți, fac și doctorii ce fac, dar sunt boli fără leac. Și sunt cazuri diferite ce nu pot fi prevenite când apar pe undeva. Nu țin cont de vârsta ta. Nu ți-am în considerare studiile superioare. Că așa e omul certat și pământul e blestemat pentru că a admis Adam ochiul magic și infam, difuzat în paradis. Drum funebru ne-a deschis spre mormânt și spre abis. Ne-nvință-i preferința, abătuți de la menire, iată care-i consecința, alterată-i conștiința și pe loc s-o dat sentința să ne ia moartea în primit. Și pe cum se vede, iată, solul morții tot apare, chiar e ușa încuiată. Ei bătrân, băiat sau fată, când decizia podată e pe loc executată, nu mai ține prin dosar. Nu se uită că e o mamă și că rămân copii plângând. Îi trimite telegramă și în aceea zi ce o cheamă, o și pune pe diagramă, nu mai vrea să bage în seamă lacrimile după mamă, nici la pruncul cel plăpând. Nu se uită că e un tată și familia îndoliată, că e o mamă sfâșiată de copii înconjurată, care strigă într-una tată. Moartea nu este tentată, ea nu e deloc mișcată, ea e veșnic împetrită. Moarte, cât de crudă ești în a ta înfățișare, tu pe oamenii îi pânghești, nu știi să-i compătimești, tu mereu îi urmărești cu un duc de remușcare. Moarte crudă și haină, bolul tău va fi distrus,
dominația ta pământească de domnia lui Iisus. Aleluia! Ai deschis atâta rane cu domnia subterană, într-o zi să rămâi în pană când va tăia Iisus. Ei fi întrebat atunci, unii ți-ai boldul moartii, ce sub legi și sub porunci cauți astăzi ca să arunci. Vârste tineri și prunci, fenomenul trist să-ți poarte. Moarte crudă și haină, tu faci stoc de osăminte. A infernului, regină, ce duci lumea la ruină, chiar și pruncul fără vină, rupt ca floarea din grădină, îl arunci printre morminte. Lași copii fără mamă, lași copii fără tată, lași familia îndoliată, nu te mai oprești odată. Plâng părinți după copii, plâng copii după părinți, tu ți-ai prada între dinți și de-a lor lacrimi fierbinți, nici nu vrei măcar să știi. O, tu nu primești mită, nici bani, tu nu primești nici un ciubuc. De atâția mii de ani ai umplut lumea de orfani, fii greci, fii romani, fii nobil sau țărani, pe același drum îi duci. Așteptăm să vină o zi cu decorul diminețe, așteptăm să vină o zi când și moartea va muri și atunci noi vom trăi cu acel ce va domni peste împărăția. Aleluia! Că un copil ni s-a născut, un fiu nobil ni s-a dat. El a fost recunoscut mai întâi de orice început. Ca lui umil s-a văzut cum pe vechi s-a așternut un dumnezeiesc regat. Ale preămirii germeni va da loc atunci sub glie și o pace fără termen va da scaunul de domnie. Isaia îl întrezărește în criteriul dinastriei pe acel ce se numește Părintele Veșnicii. Istetnic, minunat cucernic, Domn al păcii îl vor numi. Dumnezeu atotputernic care în veci va împărăți. Va împărăți într-o țară de iubire, într-o țară unde e har, unde nu sunt cimitiri, senatorii și spital. Va veni o zi în care toate se vor înnoi. Tot ce mișură sub soare, ce se naște azi și moare, niciun fel de internare la urgențe ori la reanimare sau la demartologie cu leziuni de carne vie, că la lui împărăție nu există chirurgie. Prunți dubite de sudoare se vor ridica în picioare și trecuți prin selectare, credincioșii vor trăi. Dar nu atât că ține viața asta de un lat de mână. Hai să ne întoarcem spre el fața, că și apare dimineața când se prelungește viața, veșnic viața să rămână. Când familiile vor fi din nou reconstituite, când din nou s-or întruni în aceea sfântă zi ambianțe risipite. Însă, bineînțeles, să știți, atunci să faci o trăiere, numai greu e cules. Cei cu sângele interes, la Biblie progres vor avea o revedere. Vine o zi deosebită pentru întreaga geografie, când trâmbița de elită ar să suni pe orbită. Cei ce au stat așa pe șes, ori neghină mai ales, nici de cum nu au acces cu Hristos la înviere. De aceea e indicat și Scriptura ne vorbește. Oamenilor dragi, sunteți rugați să renunțați azi la păcat. Evanghelia vă dă sfat. Lasă-te înduplecat, vină și te pocăiește și atunci sufletul străiește. Rezonanța e depășită, de tăți martirii auzită, chiar și moartea îngrozită, că și-a expirat domnia. Evanghelia azi răsună, un ecou puternic viu, ea la toți vrea să vă spună: hai, primiți vestea cea bună. Amin. Câtă-i soare, câtă-i lună, câtă-i harul ce ne adună, câtă-i pace voi bună, până nu e prea târziu. Amin.